Nichita Stănescu, Evocare. Ea era frumoasă ca umbra unei idei, a piele de copil mirosea spinarea ei, a piatră proaspăt spartă, a strigăt dintr-o limbă moartă. Ea nu avea greutate ca respirarea, rezândă și plângândă, cu lacrimi mari, era sărată ca sarea, slăvită la o spețe de barbari. Era frumoasă ca umbra unui gând. Între ape, numai ea era pământ. Lucian Blaga, inscripție. Drumurile pe care nu le umblăm, drumurile ce rămân în noi, ne duc și ele fără număr undeva. Cuvintele pe care nu le rostim, cuvintele ce rămân în noi, descoperă și ele fără margini făptura. Luptele ce nu le dăm, luptele ce rămân în noi, ne lărgesc și ele în taină patria. Sămânța pe care nu o dăruim, sămânța ce rămâne în noi, multiplică și ea, fără capăt, viața. Moartea de care nu murim, moartea ce rămâne în noi, ne adâncește și ea tăcerea. Și pretutindeni, prin toate, își pune temei poezia. Romanța inimii, de Ion Minulescu, lui Vladimir Străin. Inimă, ciutură spartă, cui mai duci apă la poartă dacă nimeni nu mai trece să-ți soarbă din apa rece? Apă bună de descântec, de la ochi până la pântec. Inimă, ciutură goală, cine te spui cu smoală și te ascunse în ogradă? Nimeni să nu te mai vadă, ca să-ți mai cerșească apă când de sete gura-i crapă. Inimă, ciutura mea, dă-mi să beau, dar altceva, ca parece ți-au golit-o, toți cei care ți-au sorbit-o. Dă-mi ce mi-ai păstrat doar mie, dă-mi un strop de apă vie. O rămâi, de Mihai Eminescu, în limba franceză. Oh, reste, reste près de moi, puisque je t'aime tellement. Moi seul, je sais écouter tes nostalgies, tes irordants. Dans l'obscurité de mes ombres, à une prince je te compare, qui regarde autrefois des yeux avec ses yeux sages et noirs. Et par les vagues qui mugissent, par les ondes de l'arbre entière, je te fais entendre en secret les marches des troupeaux de cerfs. Ion Minulescu, Acuarelă. În orașul în care plouă de 3 ori pe săptămână, orășenii, pe trotoare, merg ținându-se de mână, și în orașul în care plouă de 3 ori pe săptămână, de sub vechile umbrele ce suspină și se îndoaie, umede de atâta ploaie, orășenii pe trotoare par păpuși automate date jos din galantare. În orașul în care plouă de 3 ori pe săptămână, nu răsună pe trotoare decât pașii celor care merg ținându-se de mână, numărând în gând cadența picăturilor de ploaie ce coboară din umbrele, din burlane și din cer. Cu puterea unui ser detător de viață lentă, monotonă, inutilă și absentă. În orașul în care plouă de 3 ori pe săptămână, un bătrân și o bătrână, 2 jucării stricate, merg ținându-se de mână. Lucian Blaga, din adânc, tradus în limba franceză, de profundeur. Mer, le néant, le grand, l'angoisse du grand fait trembler chaque nuit mon jardin. Tu as été jadis mon tambour mer, dit, pourquoi ai-je tellement peur de quitter à nouveau la lumière? Poveste de Marin Sorescu. Sufletul tău funcționează cu lemne, iar al meu cu electricitate. Dragostea ta umple cerul de fum, a mea e din flăcări curate. Totuși vom mai merge împreună o bună bucată de pământ, o bună bucată de cer, o bună bucată de lună. Vom fi fericiți pentru iarbă și pentru lac, vom râde pentru copac, vom slăvi drumul drept cu câte o gură și vom ține un moment de reculegere pentru fiecare cotitură. Ne vom lua după umbra mea, care merge înainte, ne vom lua după primul gând, ne vom lua după 2-3 cuvinte.
până când ne va ieși în cale Sfânta Vineri, să ne spună, printre altele, că nu mai suntem tineri. Și că ea nu o să ne mai dea de acum nici electricitatea pentru flacără, nici lemne pentru fum.